Bună, dragilor! Astăzi vreau să continui ca să vorbesc despre lupta cu alergia, dermatita și astma și despre minunea pe care Dumnezeu a făcut-o în viața lui Samuel. La vârsta de 2 luni am mers cu Samuel la controlul de rutină, dar cu o săptămână înainte îi ieșise niște bobițe pe tot corpul. Medicul l-a examinat și ne-a spus că nu trebuie să ne liniștim de aceste bobițe, ele vor dispărea în timp. Și de fiecare dată când mergeam la medic, ei încercau să ne convingă că trebuie să-l vaccinăm pe Samuel, căci și așa are picioarele umflate, ei nu știu ce este aceasta, măcar să încercăm să-l protejăm de alte boli. Și desigur că în acea zi trebuia ca Samuel să primească o vaccină. L-am întrebat dacă nu vor fi complicații din pricina la acele bubițe, ne s-a spus că nu. Samuel a fost vaccinat în acea zi și vreau să vă spun că de aici s-a început și toată lupta noastră cu alergia. Am fost la diferiți medici, alergologi, încercând tot ce ni se propunea din dorința de a-l ajuta pe Samuel. Din pricina că Samuel era bebeluș, cel mai mult ni se propunea unguiente. Țin minte, odată când ni s-a prescris un unguient și noi l-am încercat, după ceva timp, pe locul unde era roșu, toată pielea lui Samuel se făcuse perfectă. Noi ne-am uitat unul la altul și am spus că cred că am găsit unguientul care îl va salva pe Samuel de această alergie. Era prea frumos ca să fie adevărat. Peste ceva timp, totul s-a înroșit și mai tare și a trebuit ca să mergem repede cu Samuel la baie. Peste vreo jumătate de oră totul s-a liniștit și a revenit la starea de dinainte. Această alergie ataca ochii. Ochii lui Samuel lăcrimau în continuu și din pricina că îl deranjau, el se scărpina foarte tare, acele lacrimi chiar îi deranjau și pielea de pe față. Toate încercările noastre în a găsi ceva care să lucreze și să-l ajute pe Samuel erau fără rezultate. Ba încă după ceva timp ni s-a spus că Samuel are dermatită atopică, așa că s-au adăugat și alți medici, dermatologi la care am mers, sperând că poate ei vor găsi ceva, ei ne vor putea da vreun răspuns la ceea ce are Samuel. Am tot încercat și experimentat în continuu diferite tratamente. Fiindcă Samuel nu mai era bebeluș, îi puneam o dată sau de 2 ori pe an câte o picurătoare și cât de cât aceasta îi ameliora mâncărimile pe care el le avea și la ochi și pe față și ținea o durată mai lungă, ținea vreo jumătate de an, dar corpul se deprinde cu orice tratament și trebuia ca să căutăm altceva. Între timp, dermatita a dus cu ea și astmă. Nu se termina un val ca să se liniștească și apărea un altul. Și dacă până la vârsta de 7 anișori credeam că eram în val după val, a venit un alt val și mai puternic. Din pricina mâncărimelor și scărpinatului la ochi și pe față, pielea de pe față aproape că nu se mai vedea la Samuel. Avem cea mai strașnică poză cu fața lui Samuel. Am să încerc să o înserez aici dacă mi se va da voie. Această perioadă a durat undeva 2 ani. Soțul mergea o dată sau de 2 ori pe an în spital cu Samuel. Pe atunci aveau ei o metodă ca să-i ardă acea rană de pe față. După aceea îi puneau un unguent oarecare care îi ajuta la piele. Acest tratament era dureros ca să-l privești, dar nu mai spun nimic cât de dureros era pentru Samuel. Foarte puțini sunt acei care l-au văzut pe Samuel în acea stare gravă, din pricina că în acele timpuri, în acea perioadă, cel mai mult stăteam acasă cu el, pentru că nu puteam să ieșim nicăieri, nici în oraș, nici în parc,
Noi când ieșeam înainte, când Samuel nu era atât de grav, foarte mulți copii fugeau de lângă noi, fugeau de lângă Samuel. Erau chiar și unii părinți care veneau și își luau copiii de lângă noi. Dar fiind în această stare, nici nu îndrăzneai să ieși nicăieri. Eram izolați. A fost o perioadă foarte grea pentru Samuel și pentru noi. Între timp am descoperit injecția de dexametazon, care este o injecție hormonală și se pune în mușchi. De la început această injecție o puneam o dată la jumătate de an și îl ajuta, într-adevăr îi calma acele mâncărimi. Se simțea cu mult mai bine Samuel, deoarece corpul s-a deprins cu acel tratament, vroia ceva mai puternic și de aceea a trebuit să-i punem o injecție la 2 luni și încet, încet am ajuns la o injecție la 2 zile și chiar în fiecare zi. Vreau să vă spun că pe poponeața lui Samuel nu mai găseam loc moale unde să-i pot să mai pun următoarea injecție. De ce îi le puneam? Pentru că, într-adevăr, îi opreau mâncărimile și nu se mai scărpena la ochi și pe față. În 2012, după cum știți, cu toții ne-am mutat cu traiul în America. Și desigur că mi-am luat câteva injecții pe care să pot să le folosesc aici în America până când vom descoperi sau poate medicii vor găsi careva tratament care să-l poată ajuta pe Samuel. Vreau să vă spun că în comparație cu Moldova, aici în America îi puneam acea injecție de dexametazon doar că îi puneam una la o săptămână sau când avea nevoie. Așa că și aici am mers și la alergolog și la dermatolog în căutarea și rezolvarea problemei lui Samuel. Și când i-am spus medicului alergolog despre cum îl tratam pe Samuel în ultima perioadă cu acea injecție de dexametazon și aici și în Moldova că îi puneam în fiecare zi, el a fost foarte uimit, foarte șocat și nu-i venea să creadă că așa ceva e posibil. El s-a uitat la noi și a zis că este imposibil ceea ce spuneți voi, pentru că copilul vostru trebuia să fie atât de gras ca să nu încapă pe ușă, la câte injecții hormonale a primit el în ultima perioadă. De ce era șocat? Pentru că Samuel a fost și este slab, niciodată n-a fost gras. Așa că am continuat și aici să încercăm diferite tratamente, dar după cum v-am spus, eu mai aveam injecții de dexametazon din Moldova și atunci când vedeam că Samuel începe să se scarpene mai mult la ochi, îi puneam câte una. Dar între timp le-am terminat și ne-am făcut programare la medicul alergolog ca să vedem ce putem face și noi știam că trebuie să-i punem o injecție pentru că aceea îl ajuta. Soțul a avut o discuție foarte apregă cu el, încercând să-l convingă ca să-i pună o injecție de dexametazon. Nu soțul să-i pună, ci medicul. El nu a vrut nici de cum, a spus că ei nu fac așa ceva. Soțul îi spunea că nu trebuiește ca să ne dai nouă acele injecții să continuăm acasă, dar măcar pune una ca să-i oprească acele mâncărimi, pentru că noi știam că o injecție de dexametazon îi va opri acele mâncărimi. Nu știam ce vom face mai departe și nici măcar nu știam că aceea va fi ultima injecție din viața lui Samuel. I-a trebuit jumătate de oră ca să îl convingem și să fie de acord ca el să-i pună acea injecție de dexametazon. Și într-adevăr, acea injecție a fost ultima injecție din viața lui Samuel. Noi suntem convinși că Dumnezeu a făcut această minune în viața lui Samuel și știm că rugăciunile noastre și durerea lui Samuel a ajuns la Dumnezeu. Așa că lupta cu alergia, dermatita și astma a durat până la vârsta de 12-13 ani. Astăzi Samuel are 24 de ani și de atunci nu a mers nici la alergolog, nici la dermatolog și nu a primit nicio injecție pentru alergie. Și când mergeam la toți acei medici
și întrebam și căutam și vroiam să știm măcar dacă este vreo nădejde, este vreo speranță ca Samuel să se vindece de această alergie, dermatită sau astmă. Vreau să vă spun că toți medicii ne-au spus că alergia, dermatita și astma nu se vindecă. Ele pot fi ținute sub control cu diferite medicamente, dar ele nu se vindecă. Dar noi știm și suntem încredințați că medicul nostru ceresc a făcut și încă mai face minuni și în ziua de azi.